Dar așanilor și bine v-am regăsit la un nou episod de Castle Crush. Astăzi vom face 400 de trofee. Sper să fac. Că e foarte greu să fac trofeele, am văzut. Și da, nu uitați de like, share, subscribe. Hai să ne povestim și hai să-i dăm drumul. Stai mă, că mai aici ceva. Upgradez asta? Îl upgradăm. De ce nu? Mai avem și aici un chest și... Te rog. Hai, mă. N-ai cum. Hai să dăm. Revenim în meci. Ok, am revenit, suntem aici în meci frumos. Bă, ăsta are 307 trofei. Bă, măcar 400, măcar 380 dacă fac, că e bine. Bă, am văzut foarte multă susținere. Am făcut 6 abonați și aproape la toate videourile câte 4 like-uri. Mersi mult, mersi, apreciez. Apreciez susținerea voastră. Da, așa un pic îl pun pe ăsta. Păi, dar mai o dăm. Hai, mai dă-o cu mine. Mai dă-o acum cu mine. Ha! Doamne. Ho, bă, ho. Ce să fac, mă? Ce să fac? Și așa, 31 de trofei plus bine, mă. Ok. Hai, mai dăm. Da, mă, mai dăm. Bă, vă mulțumesc mult pentru like-urile alea și pentru abonați. Se vede că avem susținere mare. What? Șercunic. Da, măcar îmi scăzut trofee. Bă, tu cu ăla mă da cu King? Sau? Bă, dar de ce se încarcă așa greu? Na. Păi dacă tu vrei să ne luptăm. Hai. Mamă. Opa, ce zici? Ce zici, frate? L-am pus pe șal acolo, ce tu-ți duci și dărâmă. Bă, nu mai dați, bă. Pun asta aici. Bă, dacă tu ai vrut să te lupți cu mine așa, hai bă, că mă lupt. Eu nu refuz, că n-am pentru ce. Ce să fac, mă, săracu? Asta e, bro. Stai că vreau să dau ăsta. Și? Bine, mă, asta vreau să văd, bă, bine, mă. Let's go. Bine. Bun. Mai deschidem un
chest sau... Hai să deschidem. Și... Cum bă doar una? Adică, bă. Bă, da, multe mi-ați dat. Aha. Sper să fac 400 de euro. Măcar 300. Deci dacă mai câștig și meciul ăsta. Nu știu, hai bă, 400, nu fac 380. 400, hai las. Ca să fie, îmi trebuie episodul. Cum am zis prima dată. Ok. Bă, uite, bă, are 333 de trofee. Mamă, ce de ăla fain. Bă, dar era să... Mamă, ce greșeală am făcut. Și... Bun. Punem ăsta. Ok. Ce să facă, mă, săracu? 28 de trofei, atât? Mai dăm un meci? Hai să dăm, hai. Ca să fie 400 de trofei, cum am zis, prima dată. Și am plecat de la 290 la 400 de trofei. Bună. Bă, sper să nu mă înving. Dar nu, că... am mai multe că el. Bă, ce fraier e, mă, dă-l încolo, că na, mai zic. O aruncat alea fără niciun folos. De. Ha, bă, dar mă bate, bă. Salut, bro. Bun. Du-te, hai, du-te, mă, du-te. Da. Și bine, mă. Bine. Și avem un total. Uite, mamă, pe cine mi dă aici. Ok. Și avem totalul. Cât îl avem totalul? Ha, mă, vreau să văd 409 trofee. Bine, mă, asta vreau să zic. Asta vreau să văd. Bine, ok. Cam acesta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de like, share, subscribe. Noi ne vedem pe următorul episod și pa.